Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi voi posta un videoclip cu Brawl Stars. Va fi puțin mai scurt, doar puțin, dar voi posta și luni. Deci avem aici trei chestii care putem să le deschidem. Prima vom deschide un megabox. Hai să vedem. 5. Nimic, nu. Mi-a picat rosa, deci nu cred, din 5 item remaining. 5 item remaining să fie videoclipul ăsta acum. Dați multe like-uri și să vă abonați la canal, deci nu cred că mi-a picat rosa din 5 item remaining. 5 item remaining, mi-a picat rosa, fraților. Deci, nu prea vreau să le deschid și astea. Hai să le deschidem. O să punem direct pe rosa. Bun, știu că nu o să mai împice nimic, dar haideți să le deschidem. Oh, double token, nice! Deci mi-a picat rosa, nu cred, a fost super acest videoclip. Uitați pe rosa și putem să și o upgradăm, dar nu o upgradez acum. Și luni voi posta mai multe videoclipuri. Pa! Sunteți și mai tare legendari pe felie.